Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Salutare! Mulțumim frumos pentru că ne-am strâns 5.000 de abonați. Mulțumim. În fix 4 luni de zile, chiar nu ne așteptam. Și pe această cale ține să vă mulțumim foarte mult. Nu uitați acolo de un like. Un share să afle și prietenii dumneavoastră, să ne strângem o comunitate din ce în ce mai mare. Și frumoasă. Ia uitați și dovleceii noștri cum se prezintă. Ia uitați, dacă vreți să faceți o producție mai ridicată, aceste flori care nu au dovlecel, le puteți rupe. Ia uitați câte sunt pe aici. Le lăsați doar pe acestea cu dovlecel. Are foarte multe flori care nu are dovlecel. Ia stați puțin că am și o rețetă. Ce ai? Am o rețetă ce pot face oamenii din florile de dovlecel. Da? Da, și vreau să le o împărtășesc. Eu spuneam aici pentru producția de dovlecei mai ridicată, dacă vor Sunt poate foarte- să rupă florile, Sunt acela foarte sau bune. le poate păstra, nu? Da? Sunt foarte bune florile. Ce ar de putea să dovlecei. facă din... Ar putea să facă flori de dovlecel pane. Și o să vă dau și rețeta, o am scrisă. Se iau 15-20 de flori de dovlecei, un ou, 4 linguri de făină, 50 ml apă minerală, după gust, sare și piper. Și după necesitate, ulei pentru prăjit. Dacă aveți noroc și aveți flori curate în grădina dumneavoastră și nu necesită spălare, nu o faceți. Curățiți-le doar de praf și rupeți pistilul dinăuntru, pentru că acesta este foarte amar, pistilul, Da, și ies și ele amare. automat nu poți să... Pasta o faceți din ou, făină, sare și apă mineral, astfel încât să obțineți o compoziție ca la cea de clătit. Nu tăiați toată coada la floare, ca să fie ușor de dat prin aluat. Să țineți de coada de la floricică și să... Codiță, da. Da. Se prăjesc în baie de ulei încins, la foc mare, până se rumenesc pe ambele părți. Apoi le scoateți pe hârtie absorbantă pentru a scăpa de excesul de ulei. Deci ca să mai ducă din ulei. Da. Deci nu o să-ți rup florile alea, ți le păstrezi să faci... Da, să fac, da. De fapt, cred că am mai întrebat cineva în piață de aceste flori dacă avem și o să-i ducem și dânsei. Sigur, ies foarte bune. Presărați apoi florile cu puțină sare și sunt gata de servit. Cam așa arată rezultatul final. Vă doresc poftă bună! Suntem în solarul din sat. Vreau să vă arăt pe aici, pe la dovlecei. Sunt dovlecei Ardendo, ia uitați. Foarte frumoși. Nu i-am stropit cu nimic. Pe aceștia doar apă le-am dat. Am observat că nu este niciun fel de problemă la ei și aș fi vrut să aplic un Crop Max, dar nu le-am dat cu nimic pentru că s-au făcut ei foarte, foarte bine. Uitați. Puteți păstra aceste flori dacă vreți să faceți rețeta, dacă nu, le rupeți ca să nu mai consume din resursele plantei. Avem aici ultimele roșioare plantate. Da, acelea sunt ultimele. Ultimele, da. Au și ele floricică. Da, sunt Bobonică. mititele astea. Da. E bine că o să vină intercalat și astea o să facă. Da. Și în partea cealaltă. O să săr eu pe aici. Aici avem marea majoritate inimă de bou. Da, ia uitați inima de bou. Dar nu mai știu, cred că le-am încurcat și cu lacrima fetei. Lacrima fetei are floarea aceea, gen floarea soarelui bătută. A, mai mare, da, da, acum... Da. Inima Ia. de bou are, așa are floarea. Ia uitați, Nu e bătută. ce roșioare frumoase. Ia uite-o pe asta. frumos. Uite-o pe asta de aici, babanoasă.
Ia pune mânuța lângă ea, să vedem cât e pe lângă mână. Aproape cât pumnul. Aproape, da. Foarte frumoase. Sunt drăguțe crețe. Ia uitați. Da, mă, numai astea, numai inimă de bou pe Marea aici. majoritate inimă de bou. Mai avem și lacrimă. Am o poftă de astea. Abia aștept să se facă. Roșiile copilăriei noastre. Au gustul acela, știți, de... Mi-aduce aminte de copilărie, de când... Ia uitați câte s-au prins. Ia uitați. La chită. Sunt foarte multe. O să trebuiască să mai legăm aici aceste ciorchine să le susțină mai bine. Asta îngreunează foarte mult grezul. Pentru că se fac... Am mai copilit și pe aici, de-aia sunt frunze pe... Da, ne scuzați că avem puțină dezordine. O să trebuiască să strângem cu greb la aceste frunze. Ia uitați. Și cine zicea că cu metoda de polenizare manuală nu este bună, uitați cât de bine leagă. Ia uitați. Foarte bine. Și gândiți-vă că acestea sunt niște roșii gigante. Se fac foarte mari. Păi avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deci și acestea mici sunt prinse. Ia uitați. 9 lăchite. Și mi se pare că sunt pe acolo și mai multe. Da, la Prins. pe margine, pe acolo. Anul trecut am avut cerere și de roșii din asta inimă de bou, pentru că le aducea aminte oamenilor de copilărie. Mă, sunt foarte... Ia uitați-le. Ia uitați-le câte sunt. Ia uitați-le. Ia uitați. Eu nu vreau să știu ce greutate o să lase pe plantele astea. Da, Gândiți-vă când se măresc, ce greutate poate să lase pe plantă. Ia uitați-le. Ia uitați-le. frumoasele. O să mai trebuiască defoliate. Da, dar să mai crească. Da. Lasă-le să mai se crească, dar Lasă nu... să se mai dezvolte. Nu... A, uitați și pe aici. Pe aici, pe jos, să vede rodul. Acolo. A. Vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Mulțumim frumos pentru comunitatea de 5.000 de abonați. Mulțumim. Zilele următoare vom posta și alte materiale, rămâneți alături de noi. Nu uitați acolo să dați un like, un share, abonați-vă la canal și ne vedem la un nou material. Vă pupăm, la revedere! La revedere!